Așa, și cum spuneam, dragi prieteni, în jumătatea a doua orei aceasta, la emisiunea în comunitate, schimbăm tema. Mă uitam, minunat site. De fapt e un blog, dar de fapt e un site. Floria Capsali, wordpress.com. Liceu vocațional, că asta e cel mai important. Liceu vocațional de profil artistic cu specializările dans clasic și dans contemporan. Și la fel de important, sau de fapt mai corect, la fel de importante, sunt și cele trei invitate. O să iau, dacă îmi permiteți, într-o ordine crescătoare. E bine? Lângă mine, pentru că emisiunea poate fi văzută și pe internet, se află Bianca Badea. Tu ești în clasa 5-a? Da, Bine ai venit! în clasa 5-a. Mi-a zis să divulg. Am întrebat-o, ai emoții? Și s-a uitat așa la mine lung și a zis, na, am mai fost la radio. Adică stai tu liniștit, că nu, că e prima vizită. Clasa 12-a? Și se apropie minunatul moment. Da. Sofia Sitaru, să bine ai venit, Sofia. Bine v-am găsit. Te întreb, îți dai seama ce vrei să te faci în viață, la facultate și după aia. Și... Da. Și Nicoleta Cocea, să bine ați venit. Bună ziua, bine v-am găsit. V-ați așezat confortabil? Foarte. Nici nu știu cu ce să încep, pentru că voi, în primul rând, liceul în sine este un liceu extraordinar, pentru că nume grele din patrimoniu nostru s-au format la acel liceu. Mă uitam pe site, unul dintre numele mari este chiar Oleg Danovski. Așa este. Și când ai doar un astfel de nume și poți să spui că într-adevăr un anumit liceu a avut o realizare majoră, dar aici lista este interminabilă. Este interminabilă și ce este special, nu numai că la noi se studiază dansul clasic, ci că suntem unicul liceu vocațional de dans, de coreografie din București. Iar artiștii care dansează pe scena operei sunt foști absolvenți ai liceului nostru, care între timp au ajuns prim soliști la noi în țară. Și n-au uitat de unde au plecat. Noi sperăm că n-au uitat, noi îi iubim și îi admirăm cu mare drag. Când aud acest cuvânt vocațional înseamnă trebuie să ai vocație. Ori pentru dans aici e o problemă la unii, nu dau nume. Sunt unele persoane multe dintre persoane de pe această planetă se nasc cu un picior stâng și cu un picior drept. Există și o categorie care se numește ori cu două picioare stângi, ori cu două picioare drepte. Și problema asta e mare de tot când e vorba de dans. Și mă gândeam, trebuie să ai într-adevăr vocație. Există foarte mari dansatori pe care știm cu toții din întreaga lume și care de când erau foarte mici se vedea foarte clar că au în sânge acest lucru, pe care și l-au dezvoltat. Alții, oricât de mari eforturi s-ar apuca să facă, nu vor ajunge niciodată acolo. Trebuie și talent și muncă, nu-i așa? Sau altfel spus și vocație și muncă. Trebuie în primul rând vocație, trebuie să ai ceea ce numim noi un corp de balerin, însă în spatele vocației și în spatele este talentului muncă. Este muncă. Este adevărat că dacă doi copii muncesc la fel de mult, întotdeauna va ieși în față. Și îți place în clasa 5-a munca? Da, îmi place. Câte ore pe zi este? Chiar nu știu. Câte ore pe zi, cum se spune, te antrenezi? E o formă de antrenament. Da. Câte? Cel puțin 2 ore. În fiecare zi? În fiecare zi. Și ce faci? Cum începe? O încălzire? Mă gândesc că în același timp e minunat dansul, dar poate fi considerat și o formă de sport. E un sport. Și pentru orice sport trebuie câteva minute de încălzire. Se face încălzire? Da, se face sau încălzire. Sau e direct copiroiet așa, știi cum vezi? Nu. Ora noastră... Ne pregătim corpul înainte de orice antrenament. Tot 2 ore? Nu. Când ajungem în clasele mari, pentru a face performanțe este nevoie de mult mai multe ore de antrenament. Ce înseamnă mult mai multe? Vă dau un exemplu. Tu. Eu. Ajung și la, nu știu, 10 ore de antrenament pe zi. 10 ore în Vorbesc fiecare foarte zi? serios. Nu Eu chiar cel mai fiecare mult am zi, făcut 8 ore. 8 ore? dar Da. se poate ajunge la astfel de ore. De fapt, antrenamentul nostru este structurat așa. În fiecare zi, copiii trebuie să facă 2 ore de studiu, numim noi, studii de dans clasic. Ce înseamnă asta? Mișcări? Înseamnă că echilibru. se fac exerciții la bară, noi avem 2 bare orizontale, apoi la centrul sării, apoi sărituri și fetele fac și exerciții în poante. Toate aceste exerciții încap în aceste 2 ore zilnice. Cred că trebuie să traducem puțin acest termen. Nu sunt foarte sigur că știe toată lumea și mai ales că are mai multe sensuri.
Deci în poante nu înseamnă în glume. Da, din Poantele fericire sunt, sunt acei pantofieri speciali care au vârful întărit și care le permit elevelor să danseze în pe Ați vârfuri. văzut Titanicul? Da. Sincer, scena aceea celebră e posibilă fără poante? Ca în timp ce dansezi și obosit fiind Kate Winslet, când se ridică pe vârfuri, după care se ridică în vârful degetelor mari, se poate așa ceva sau e film Titanic și... Să știți că o musculatură foarte bine antrenată pe laba piciorului permite. Deci sunt copii care sunt în clasa a 5-a, n-au pus poantele în viața lor în picioare, dar totuși din dorința de a dansa, ei se înalță cât pot de mult și atunci ajung Chiar să stea pe două degete? Da, pentru puține secunde, adică nu pentru puține secunde. Dar acest efort de înălțare a corpului este și principiul dansului clasic. Noi ne elevăm, nu numai... Ce înseamnă corp de balerin? Adică n-a trecut pe lângă mine, am auzit, sau cum poate fi definit? Bănuiesc că aveți un ochi format. Da, în primul rând trebuie să fie o ființă longilină și longilină, exact. Deci dacă ar veni Stan și Bran, mai curând pe Stan decât pe Bran. Mai curând pe Stan și cu Bran doar după o cură de slăbire îl antrenăm. Asumată, da. Toracele mic, proporția membrelor, adică picioarele mai lungi decât corpul, oase subțiri, musculatură fină, gleznele subțiri. Asta e primul pas, după care trebuie lung, și să se vadă interesul. În primul rând. Că dacă nu există, poate să fie oricât de longilin și fusiform. Dar noi îi primim și pe cei care nu sunt chiar așa de longilin și fusiform. Că poate începe să le placă. Și să știți că dorința de autoperfecționare a copiilor îi motivează foarte mult și ajung de multe ori să-și depășească aceste limite corporale și să ajungă buni balerini. Și când e balul? Spectacolul de absolvire. Pentru se cheamă spectacol, da. Orice bal e un spectacol, da. Spectacolul de absolvire. Și firește o să te întreb ce se întâmplă după aceea. Termin clasa 12-a, după care te-ai gândit? Da, dacă vrei să ne spui. dau la facultatea de coreografie, la UNEATC, la secția de coreografie. Practic e continuarea drumului. Da, exact. Și o să rămân în compania de balet al Operei Comice pentru Copii, unde sunt și acum colaboratoare. Elevii noștri dansează încă din timpul școlii în companii profesioniste, fie la Opera Națională din București, fie la Opera Comică, fie la Operetă. Așa e cu minte tot timpul sau doar acum că e într-o emisiune? La noi toți elevii sunt bine crescuți, cu minți și frumoși, dar ea are niște rezultate extraordinare. Este un copil talentat. Nu te cred, ia zi, ce rezultate extraordinare? De curând am ajuns în New York omul la unul dintre cele mai importante concursuri de vârsta mea, unde am reușit să obțin titlul de vicecampion mondial, fiind singura româncă care a reușit să câștige acolo. Ați auzit, dragi prieteni? Poate nu s-a auzit bine. Deci, această minunată fetiță este vicecampioană mondială, un titlu obținut la New York. Foarte rar. Dacă e fiecare an, așa, dintre ultimii mulți ani, sunt foarte puțini români care se pot, din toate domeniile, sau altfel spus, din oricare domeniu, care se pot mândri cu astfel de performanțe. Și cred că ar trebui să vorbim puțin mai mult și mai des despre... Că nu se întâmplă foarte des. România nu e o țară care chiar să ia așa medalii și distincții cu cârca în fiecare domeniu. Ba, din contră, de ce mai multe ori ne cam situăm pe ultimele locuri în foarte multe clasamente. Așa că, draga mea, felicitări! Performanța reușită de Bianca este într-adevăr fenomenală. Este al doilea an când un român, de fapt anul trecut a obținut această performanță doi români, Andreea Țăruș și Fabian Rășchitor, la o categorie... Dacă ne ascultă, îi salutăm. Ei, vă spun, nu cred că ne ascultă, pentru că în urma acestor concursuri internaționale de balet, copiii sunt ofertați cu burse la școli importante de balet din Europa, din America, iar Andreea Țăruș și Fabian Rășchitor sunt acum la școala din Monaco. Ne putem să ținem pasul? Poate fi cineva din România care să facă o contraofertă sau nu avem cum? O contraofertă nu. Noi ținem pasul că noi furnizăm cu ghilimele de rigoare, dar de fapt pierdem acești copii super, super talentați și extraordinari în defavoarea școlii românești de balet, în primul rând din cauza condițiilor materiale ale școlii. Noi nu ne putem compara cu alte școli de balet din Europa,
dar putem să le facem față în aceste concursuri prin premiile obținute. În rest, la toate concursurile naționale de balet din România, copiii noștri, în competiție cu celelalte licee de balet, câștigă fără nicio urmă de desfială, vă spun, cele mai multe premii. După care primesc oferte de afară și pleacă acolo. Da. Știți, se întâmplă foarte des, din păcate, același lucru. Invitații se schimbă, tema este schimbată, domeniul de asemenea e diferit, dar una dintre, să spunem așa, fațetele discuției e întotdeauna aceeași. Vorbim de liceu de coreografie, licee de muzică, licee de matematică, de fizică. Și indiferent de unde vin profesori și așa mai departe, este foarte clar că românii sunt într-un mod nativ un popor extraordinar de talentat, dar care poate duce un copil și poate avea grijă de el până într-un punct. Nu cum ar trebui să se întâmple. Să ai grijă de o generație pe măsură ce avansează în vârstă. Nu, noi putem să ne ținem copiii și să-i protejăm și să-i premiem și să avem grijă de ei și să le dăm pe cât merită până la o anumită vârstă. După care nu mai avem cum să-i ținem. Dar și să știți pleacă. că... Și foarte mulți, nu toți, dar foarte mulți, din păcate. Și cu atât mai mult este de admirat că cei care rămân și își termină liceul de balet în țară, cum este cazul Sofiei, cum este cazul Gretei Niță, care este proaspăt devenită prim solistă a operei, a debutat ca solistă în Lacul Lebedelor, Cristina Dișmaru, Ovidiu Mateiancu, Bogdan Cănilă, elevi, absolvenți ai noștri, sunt încă în România și sunt prim soliști, adică au devenit o elită a dansului. Liceul nostru are putere și, deși nu avem condițiile extraordinare de lucru și de muncă, totuși rezultatele sunt extraordinare și îi admirăm. Am văzut acum ceva, n-am văzut mai devreme. Pe pagina principală a acestui site e o petiție. Ajutați liceul de coreografie Floria Capsali să existe. De ce? Mai e valabilă sau ce? Mai este ce valabilă. Din păcate, noi suntem cumva puși pe aceeași linie cu liceele teoretice, liceele, cum le numește Ministerul, învățământ de masă. Noi suntem liceu vocațional, noi nu ne putem compara cu învățământul de masă. La noi trebuie să vină copii talentați. Și atunci, cum din toate instituțiile se refac reduceri de buget, nouă ne-au tăiat orele de balet. Această minunată elevă studiază doar în acte, în orele alocate de la minister, doar 4 ore de dans clasic pe săptămână, în condițiile în care rezultatele se obțin cu minim 2 ore de balet în fiecare zi, studiile noastre. Așa a fost liceul nostru. Da. Liceul nostru are o tradiție de minim 65 de ani și de minim 65 de ani toți mari balerini au studiat minim 2 ore de balet în fiecare zi, din clasa a 5-a până în clasa a 12-a. Dar cum e asta sport de masă? Adică îmi amintesc că doar pe la Daciada când era, sau erau competiții astea minunate, Spartachiada, mai erau câteva înainte de 89, erau sportivi buni, dar mereu era câte un spectacol din ăsta pseudo-coregrafic, în care pe stadion sau unde se desfășura, erau luați de la muncă 20.000, 30.000 de tineri, îmbrăcați toți la fel și puși să ridice mâna dreaptă, mâna stângă, coborâm ambele mâini, ridicăm piciorul drept. Cam asta era coregrafie. Gen bumbești livezeni, cu o brigadă, săpăm, ridicăm lopata, deci minunat era. Ori ăsta, într-adevăr, da, poți să spui că e de masă, dar nu e dans, nici măcar sport. Era ceva de masă, așa, pur și simplu, o masă de manevră. Dar foarte ciudat că este pus pe aceeași linie cu... Noi, fiind unici în București și foarte puțini în România, noi nu suntem reprezentați în Ministerul Educației. Noi nu avem un inspector de coregrafie în minister care să ne susțină în dorința noastră de a studia mai multe ore. Adică noi, ca să ne obținem fostele 8 ore de balet pe săptămână, elevii de clasa a 6 studiază 8 ore. A trebuit să depunem tot felul de petiții la inspectorat, la minister și toată lumea dă din numeri că nu se poate. Și așa a rămas? Și din păcate așa a rămas și la cele 4 ore alocate se mai adaugă 2 ore de sport pe care copiii noștri le asimilează materii de specialitate, respectiv dans clasic, dar acestea sunt motivele pentru care ne pleacă copiii. În străinătate se studiază minim 4 ore de dans pe zi.
la care se adaugă, cum se adaugă la copiii mari, spune tu, Sofia? La noi se adaugă și orele de repertoriu, în care pregătim variații clasice din diverse balete pe care le pregătim pentru Olimpiada Națională de Coreografie. E o dată pe an sau cum e Olimpiada? Da, Spune-ne puțin. această Olimpiadă este ca orice Olimpiadă de biologie, de matematică. Aveți și fotografii de 2016-2017. Urmează 2018, nu? A fost. A fost. fost. Să puneți fotografii. Da. O să punem, da. Vă rog Să eu punem. mult de tot. Așa. Spune. Eu sunt câștigătoarea locului întâi de 4 ani încoace. Ce să faci? Atât la dans clasic, Atât la cât dans și la dans clasic, da. contemporan. Da, și este foarte frumos să Să te obișnuiești cu victoria. Exact. Dar spunem, din țară vin competitoare pe măsură sau există și locuri în țară, în afară de București, unde se pregătesc? Un alt centru care ne ține piept, ca să spun așa, este liceul din Cluj, Nici care n-ar avea farmec, pentru că atunci ce Olimpiada ar fi. Exact. Trebuie să care fie și beneficiază de o între noi. clădire extraordinară, cu săli de balet imense. Școala lor a fost construită, în mod special pentru a deveni liceu de coreografie. În rest mai sunt liceele din Timișoara, din Constanța, din Iași, din Brăila, din Galați, dar cel mai important este liceul din București. Da, asta e ca ce spunea. Și da, în Olimpiadă ne întâlnim cu competitori din celelalte orașe. Da. Și sunt și ei foarte bine pregătiți, pentru că toți profesorii lor sunt foști absolvenți ai liceelor de balet, oameni care au dansat pe scenă, prim-soliști, a căror experiență se transmite din generație în generație. Asta sună exact, mai știu cine a spus, dar e celebră cu ce e fotbalul. Un sport, două echipe, 11 contra 11, se joacă cu o minge, la sfârșit câștigă Germania. Așa și aici, știi, avem Olimpiada Națională de Coreografie 2016, 2017, 2018, vin din toată țara și la sfârșit câștigă Sofia. Deci, cam asta e definiția. Bravo, mi se pare minunat. Mulțumesc mult. Mai spune și tu, Bianca, ia zi, cum a fost la New York? Ce mai ții tu minte de acolo? S-ai avut timp măcar să vezi un pic orașul sau cum ai ajuns, te-au pus să dansezi? Am vizitat și eu pe Ce, acolo. ai mâncat ceva bun acolo, zi? Burrito sau ce mai ai pe acolo? Nu prea am Taco. voie să mănânc prostioare din astea. acestea. Bravo, bravo. Dar un hot dog pe stradă ai mâncat? Un hot dog pe stradă? Am toaletă? mâncat la petrecerea de la final, după dog? premiere de la concurs. Da, am mâncat un Asta nu e hot o dog. prostioară? E una mai sănătoasă. Așa. Și ți-a plăcut New York-ul? Înaltă? Da. Chiar nici nu se compară cu orașul nostru. În sensul că București e mai înalt și mai frumos, nu? Invers. Ia ca, uite că Da, nu e și așa. sălile lor de balet erau foarte mari, aveau foarte multe condiții, totul era diferit. Am o întrebare grea pentru tine. Deci ești vicecampioană mondială. În mod evident a existat și un loc 3, nu? Da. Și a existat și un loc întâi. Dar spune din câți concurenți. Câți au fost? 170 la categoria mea. 170? Și tu ești și vicecampioană mondială? Da. Bravo. Și povestește-ne puțin de fata de pe locul 3. Eu am fost în a doua Știu. categorie, ea a fost în prima. Așa. Nu am apucat să o văd, cred că a făcut variația odalisc din Corsar, dar nu știu exact cât de bine a executat. Sunt sigură că a fost și ea foarte bună, pentru că acolo ne-am întâlnit cei mai buni din cei mai buni. Să ajungi Și- la finala de la New York înseamnă să treci prin semifinale, Preselecție, exact. semifinale europene. Da. Exact, că vorbeam de Olimpiade, cum erau și cum mi se părea foarte corect să fie. Întâi erau pe școală, pe... Așa este și la Așa noi. e și acum, după Da. care era pe sector și tot așa, Exact, pe așa este capitală, și pe exact. județ și la un moment dat ajungeai pe faza națională, după ce, care evident venea cea internațională. Bravo, bravo. Mulțumesc! Și ți-a plăcut New York-ul? Mai vrei? Mai vreau cu siguranță. Până la ce, sau apropo de că vorbeam de acest un festival, e până la o anumită categorie de vârstă, cel de la New York, și presupun că e una dintre cele mai importante din lume. Ultima categorie este cea de balerini profesioniști. Adică sunt Aici pentru adulți.
Până 19 ani. Nu, până la senior se numesc. Aha. Sunt alte concursuri speciale de balet unde au voie să participe și profesioniștii. Acestea, într-adevăr, sunt niște concursuri care cumva plasează teatrele în sine pe un loc mai sus sau mai Pot să jos. vă întreb puțin despre acest termen profesionist, pentru că eu ca toată lumea, sunt convins să-l înțeleg în teorie, dar practic înseamnă foarte multe lucruri. De exemplu, la fotbal, că tot am dat exemplu ăsta, un jucător profesionist, nu înseamnă neapărat că e profesionist când driblează el. Poate fi profesionist și în sensul că își câștigă existența din asta. Nu mai amator, cum era înainte de 89, când el avea și serviciu și venea, cum se spune atunci, bine, ce serviciu avea nu contează, venea în timpul liber să presteze pe teren. Aici profesionist ce înseamnă? Sau cum se stabilește că o persoană este profesionistă? Păi, Dacă ajunge să trăiască, bănuiesc că în România e mai greu să trăiești din așa ceva? Sau dacă Nu este chiar. Nu e? Nu. La noi profesionist înseamnă în primul rând că la terminarea liceului copiii au dreptul să muncească, iar diploma pe care o elaborează liceul nostru este recunoscută în primul rând de toate celelalte teatre de operă și balet din Europa și de oriunde. Deci e o diplomă internațională. Este o diplomă internațională. Deci dacă pleacă un copil în altă parte, nu trebuie să dea niște echivalențe și așa mai departe, pur și El simplu... nu dă echivalențe, dar orice post se obține printr-o audiție. Categoric. Dar nu trebuie să dea echivaleze. Pe asta mi se pare foarte... Odată ce spune că a terminat liceul de coreografie de la București, toată lumea spune, ok, este o școală profesionistă. Atestat de lume. Exact. Și de tradiție și de rezultate. Deci una la mână, ei sunt profesioniști apți să intre în câmpul muncii la terminarea celor 12 clase. Dacă pot să trăiască din această meserie din ce în ce mai mult în ultimii ani, pentru că în sfârșit s-au mărit salariile în rândul artiștilor balerini de la opere și de la operetă, dar faptul că ei colaborează încă din clasele de liceu, din clasa a 9-a. Sofia este angajată permanent a operei comice din București din clasa a 11. Ei lucrează cu carte de muncă. Profi. Da, e faptul că își împart timpul zilei așa de riguros încât participă Sofia a dansat săptămâna trecută în spectacolele operei, în ansamblu în Lacul Lebedelor. Seara de, nu știu, miercuri sau când ați avut, joi la opera comică. Deci dansează într-una acești copii și totuși reușesc să vină și la școală și să își dea și bacalaureatul. Liceul nostru are o promovabilitate de, să nu exagerez, 99%, dar anul trecut, de exemplu, toată lumea a luat bacalaureatul. Deci se țin și de carte, oricât s-ar spune că dacă faci sport sau dacă faci artă sau ceva vocațional, spun lucrul ăsta, întotdeauna gurile rele, noi avem performanțe și în partea de cultură. Știți, mă gândeam, apropo de bal, în mod normal la balul de încheiere a liceului. Noi nu avem de fapt bal. Știu, stai să zic, în mod normal, nu știu, la un liceu industrial, un liceu de mate, fizică, un liceu practic aproape de orice. Balul reprezintă un loc în care te întâlnești poate pentru ultima oară cu mulți dintre colegi, cu regina, regele balului și așa mai departe și lumea dansează, ceea ce nu face în tot restul anului. Pe când aici vă gândesc că voi la bal, sau oricum i-ați spune, păi doar o să vă ce să dansați și acolo. După ce toți anii aceștia ați... Sunt două lucruri diferite. Balul de absolvire este o mare petrecere unde vor dansa cu siguranță orice alt stil de dans și nu dans clasic. Dar poate nici nu dansează, să așa se fac alte lucruri. Dacă tot au dansat, nu, cu siguranță o să dansăm și acolo. Și este parte din ființa noastră. Atestatul lor se obține printr-un spectacol pe scenă. Altfel nu se obține. În afara acestor spectacole mai avem gala anuală a Liceului de Coreografie, care în fiecare an se ține la Opera Națională din București, cu public. Când este? Pe 13 iunie și vă invităm cu drag. Cu porți deschise largi? Cu bilet de intrare. Cu bilet de intrare care e bine să grăbească lumea. E bine să se grăbească lumea aici pe site pot fi găsite, aveți pagina de Facebook nu, sau? Se găsesc la Casa de Bilete a Operei Române. Ok. Da. Dragi prieteni, dacă nu, cei care nu mai avem atât de multă energie, măcar să ne hrănim cu energia altora. Iată că și e bine să veniți să-i vedeți pe acești copii care sunt la început de drum. Tu te obișnui cu New York-ul, dar acum o să te rog și pentru noi bucureștenii să prestez un spectacol și cele care urmează foarte frumoase, promiți? Cu siguranță. Dar Bianca se află într-un concurs de talente la
o televiziune și deja de la prima apariție s-a calificat direct în finala Mi se concursului. pare normal. Așteptăm să o vedem E și dansând. obișnuit, nu cu premii, cu e bine, nu? Este bine! E bine să Eu aș mai dori vină la să noi. spună, pentru că întotdeauna profesorii sunt destul de repede lăsați la urmă, cine este profesoara ta și cine se ocupă de performanțele tale și ale tale? Ia, cine este? Sunt în clasa 5-a la doamna Rosemarie Bot și, bineînțeles, am lucrat și cu doamna Nicoleta. Care ia tu aici? Nu, am avut o întâlnire scurtă. Să vă scuzați. Nu. Nu, Și dar- tu, în afară de obișnuința cu olimpiadele, Da, la orele de studii o avem pe doamna Ana Maria Ghinea, iar la orele de repertoriu pe doamna Ana Caraianopol. mă gândeam dacă ar mai fi fost an de liceu, la un moment dat se scuza și spunea după 5-6 olimpiade câștigate, vă rog eu anul ăsta să mă păsuiți, pentru că nu știu, deja devine plictisitor. Lăsați-mă un an, câștigați ceva, după care vă întorc, ca să mai fie așa o... În fiecare an este o competiție între noi, pentru că Cred. de la an la an pot veni copii care au avut o evoluție mult mai bună. Da, care ajung să te cunoască, te urmăresc și vor să te Exact, întreacă. Da, exact. Da. Și mereu e din ce în ce mai greu. Mii de mulțumiri, mai avem un singur minuțel până la știri. Vă mai așteptăm cu mare drag și nu pot să zic mult succes, să-l aveți oricum și mult. Baftă, e și un dram de baftă, dar muncă și talent Noi mult mai așteptăm mult. să vină cei mai talentați copii din Cum s-a întâmplat București, și până acum. să vină la noi la liceu, Și să pentru aveți că continuitate. vrem să-i scoatem profesioniști. Cum ați făcut și până acum. Mulțumim. Mii de mulțumiri, la Mulțumim. revedere. La revedere! Be smart. Be cool. Be fresh. BFM.